toată lumea, eu sunt Mario și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi voi da tutorial tricul portoportofeli, care arată cam așa. Pentru a da acest trick trebuie să știți Bird. Am și un tutorial la tricul Bird pe canal. Vă uitați acolo la playlist-ul la tutorial și îl veți găsi. Și trebuie să știți și Nightingale. La Nightingale nu am un tutorial. Am swing în Nightingale, care e un pic mai basic, cum s-ar spune, și un pic mai complicat. Young Spike. Aoleu. Numai link-ul știu să dau. Nu mă mai bucur așa de tare, ok? Adică îmi făceam ca la videoclipuri trecute. Oh, am dat Young Spike, am dat Young Spike. M-am obișnuit să dau Young Spike. Așa, trecem la tutorial. Deci trebuie să știți, după cum am zis, Bird, Nightingale și voi face și un tutorial la Nightingale, pentru că am doar la swing în Nightingale și pur și simplu dați Bird-ul, stați puțin, că nu mai mese, dați Bird-ul și după aia puneți ușor pe Nightingale, dar la acest trick vă trebuie o kendamă care să se deosebească gaura damei de, cum să zic eu, bilă. Și pe mine nu prea mă ajută, cum să zic eu, primul acesta, pentru că are doar o singură culoare și mă mai încurcă uneori, dar nu-i bai, nu mai contează. Ok, cam atât a fost cu acest tutorial. Vă voi mai arăta o dată tricul și voi închide videoul. Deci trebuie să știți, cum am zis, Bird, Nightingale, după aia dați in. Nightingale care arată cam așa. Bun. Ok, cam atât a fost cu acest tutorial. Sper că v-a plăcut și sper că v-a plăcut că am dat Young Spike, a fost ceva gen așa. Am tras eu așa. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Dacă nu sunteți abonați, abonați-vă, dați un like și un share. Și la 45 de abonați m-am răzgândit. Voi tăia din videoclipurile acestea Young Spike-urile și voi face Young Spike Challenge. Așa că abonați-vă și fiți pe fază, pentru că o să încep să lucrez de acum la el. Ok, ne vom revedea data viitoare cu un nou videoclip. Pa!